Bună ziua, bună ziua, bună ziua tuturor! Ne bucurăm că sunteți aici și bine ați venit la webinarul, primul din cele două webinaruri pe care le-am pregătit pentru voi, ca să vă spunem ce facem noi de fapt cu drumul care unește, ce e Via Transilvanica, ce sunt aceste kituri pe care noi le punem la dispoziție ca să dăm lumii și globului informația asta și proiectul ăsta minunat. Și am organizat aceste webinaruri doar pentru voi să veniți, să fiți aici cu noi, să ne puneți întrebări și să vedem cum facem ca acest proiect și acest drum, această cărare, cum îi place lui Alin să spună, și mie personal îmi place foarte mult termenul ăsta de cărare, e foarte autentic, să vedem ce e cu ea. Or să mai vină oameni pe parcurs, dar am vrut doar să vă spun bine ați venit și am să vă dau share screen la ecranul meu. Țin să menționez că acest proiect este finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Ei sunt principalii finanțatori ai proiectului. Vă voi prezenta agenda. Avem speakeri astăzi. Eu sunt Dea Rebăltescu, sunt director de comunicare Romanian United Fund și moderatorul acestui event. Alin Ușeriu, președintele Tășuleasa Social și părintele Via Transilvanica, este aici cu noi și îți mulțumim foarte mult, Alin, pentru că ne acorzi din timpul tău. Vom vorbi despre parteneriatul RUF și Via Transilvanica. Vă vom oferi o scurtă prezentare Via Transilvanica, să aflați mai multe chiar de la Alin. Avem doi invitați care vor vorbi despre experiența lor personală pe acest traseu și ce a însemnat pentru ei să fie efectiv acolo. Proiectul Europa Nostra, care a fost un proiect de câteva luni pe care l-am organizat, în cadrul căruia Via Transilvanica a reușit să câștige un premiu prestigios. Vă vom spune despre ce e vorba. Vă vom explica care sunt kiturile, ce este parte din acest kit, care sunt obiectele pe care le veți primi după ce vă înscrieți, o sesiune Q&A și o încheiere. Pe scurt, hoștii voștri, oamenii care sunt aici, sunt Mihai Lehene, președinte Romanian United Fund, Alin Ușeriu, președinte Via Transilvanica, de fapt e Tășuleasa Social, Irina Nedelcovici, care este voluntar RUF și o componentă foarte mare din tot ce înseamnă Via Transilvanica, vă va spune chiar ea, Diana Gini, RUF director de dezvoltare a comunităților din diaspora, și îl avem pe David Bora, care ne va povesti mai multe despre experiența lui. Mihai, bine ai venit! Ne bucurăm că ești aici cu noi și am să încep cu tine. Spune-ne ce este acest parteneriat RUF și Via Transilvanica. Dă-ne o scurtă istorie, te rog. Salut, îți mulțumesc de ea și bine v-am găsit. Ne-am întâlnit cu Alin la Chicago în urmă cu 4 ani de zile și de atunci a început istoria unui proiect și a unui parteneriat minunat. Noi ne spunem că suntem frați. Dacă eu și Alin suntem frați, proiectul Via Transilvanica, Tășuleasa Social, organizația Romanian United Foundation, sunt surori, ca să zic așa. În 2019, când Alin a venit la Chicago, am avut atunci o campanie, încercam să aducem aici la noi în oraș, să aducem mai multe organizații și să încercăm să le ajutăm. Și am avut câteva întâlniri cu Alin în prealabil, ne-a povestit despre proiectul Via Transilvanica și s-a luat atunci o hotărâre unanimă, câteva zeci de oameni. Am decis că Via Transilvanica este un proiect atât de frumos încât nu putem să-l punem pe aceeași scenă cu nicio altă organizație sau cu niciun alt proiect pe care l-am văzut. Este un proiect care a reușit să inspire milioane de oameni până la ora actuală, sute de mii de oameni din diaspora să voteze, să-l susțină financiar, să contribuie. Este un proiect care, cred, are potențialul de a deveni proiectul de suflet a românilor din întreaga lume. Este drumul care ne unește. Și am adoptat acest slogan împreună cu toți cei din jurul nostru prin intermediul Via Transilvanica. Sperăm să unim românii din întreaga lume, să spunem străinilor și să realizăm pentru noi înșine că în sfârșit avem un mobil care să ne inspire pe toți, avem un obiectiv. Avem un loc acolo în România unde putem să ne ducem copiii, să le arătăm frumusețile naturale ale României
și în același timp avem un loc unde putem să ne trimitem colegii de lucru, prietenii americani sau germani sau canadieni sau australieni. Să zicem, mergeți în România, aveți ceva extraordinar de frumos de văzut, de deosebit și cred că astăzi vom afla hai să aflăm de la Alin, de fapt, mai multe despre acest proiect. Noi suntem mândri că am reușit să susținem Via Transilvanica cu, în curând, aproape $200.000, că am reușit să-i aducem la Chicago, dar nu doar la Chicago, ci în întreg Statele Unite. Am făcut un tour în 10 comunități din Statele Unite și astăzi suntem mândri să putem să împărtășim acest minunat proiect cu întreaga lume prin aceste 50 de kituri despre care vă vom povesti. Kituri care sperăm să ajungă în toate comunitățile de diaspora în scurt timp și dacă avem succes în acest proiect, poate la anul mai facem o tură de kituri și ideea principală este să încercăm să creăm împreună, Alin, un brand global. Asta mi-ai spus că îți dorești. Spune-ne, te rog, mergem mai departe de ea. Uite, hai să trecem la introducerea lui Alin, să vedem ce este totuși Via Transilvanica. Salutare, mă auziți, așa-i? Mă și vedeți oare? Absolut. Și vedem. Așa. Dacă vă uitați bine, eu sunt îmbrăcat într-un fel cum o să mă vedeți rar îmbrăcat, pentru că exact acum, adică hai să descriu toate culisele, ca să zic așa, de la unde sunt. Deci nu mai am cameră la hotel, trebuie să mă duc la Sibiu imediat după ce termin această întâlnire cu voi. Mă bucur foarte tare că avem această întâlnire, dar vin îmbrăcat așa frumos cu ce am avut eu mai bun acasă de îmbrăcat, de la primul ministru. Și mi s-a părut... Alin, o secundă doar. Nu-ți vedem ochii, nu-ți vedem partea de sus. Așa că nu mă văd unde... Așa să te vedem mai bine. Așa. Eu vă arătam numai hainele, da. Dar sunt frumoase și hainele. Da. Deci am fost la primul ministru și asta merită un pic de atenție și cred că merită și să sărbătorim. Este prima dată când Organizația Tătuleasă Social a împlinit anul acesta 23 de ani. Este prima dată când are un instrument real de negociere cu autoritățile. Și când spun negociere, spunem exact ceea ce are în spate acest cuvânt. Adică ei ne ascultă, ei sunt atenți. Noi am ajuns acolo pentru că Via Transilvanica are nevoie de o legislație care să-i permită să se dezvolte. Niciodată cred că nu și-a permis o organizație în felul acesta să adune. Erau acolo la primul ministru încă cel puțin 10 oameni care erau adunați pentru această poveste. Și mai mult de atât vreau să vă spun că nu numai că avem o promisiune fermă că ce am propus noi acolo este o lege făcută chiar de noi, 11 voluntari de la organizația noastră care fac parte din Țucă-Zbârcea și asociații și REF, două organizații foarte prestigioase de avocatură, două case de avocatură din România foarte prestigioase, au lucrat fiecare cuvânt din această propunere legislativă pentru ca Via Transilvanica să existe și în conștiința colectivă a autorităților. Acum, nu numai că este un pas înainte, dar dacă legea va fi adoptată așa cum am propus-o noi, va fi pivotul de a deschide un nou fel de a face lucrurile în turismul activ din România, turism activ care pune practic în evidență sau cumva are două ingrediente, mie mi se par foarte importante și care le poate pune România la dispoziție din acest moment, și anume un univers rural plin de lucruri și de locuri și de oameni absolut speciale, cu care eu cred că România se poate prezenta la orice masă a turismului sustenabil. Și felul acesta de turism eu îl văd la nivel mondial într-o oarecare măsură un viitor și, bineînțeles, patrimoniul natural, acest patrimoniu natural care cred că nu numai că ne mândrim, dar cred că dorul vostru de casă trece prin acest patrimoniu. Eu am trăit în Germania și știu despre ce vorbesc și știu de ce mi-era mie dor când eram acolo. Acum, sigur că sunt o grămadă de completări pe care le cunoaștem, patrimoniul cultural, diversitatea României, patrimoniul acesta
arhitectural, toate astea care fac și completează ceea ce astăzi i-am prezentat primului ministru și atenție, deci el astăzi a promis și de față cu ceilalți și a și dat niște directive clare ca până în decembrie această lege să fie în Parlament. Acum, de ce am început cu acest lucru și mie mi se pare că asta este o victorie cum nu s-a mai întâmplat, cel puțin în istoria organizației noastre. Nu știu câte modele legislative s-au transformat în urma activităților non-guvernamentale, dar totuși este altfel. Acum, când spune Mihai de frați, noi totdeauna ne-am numit frați de cărare, asta e clar, dar hai să zicem așa că această cărare este totuși mama noastră. Deci mama noastră, cărarea asta, practic a făcut această întâlnire fericită dintre noi și voi, dintre Tășuleasa Social și oamenii din Chicago și întâmplările astea fericite pe care le-am avut prin vizitele celor din America, din Statele Unite și din altă parte pe care le-ați făcut pe urmă pe Via Transilvanica. Adică marea noastră realizare practic atunci când am propus acest proiect, eu cred că sunt două, dacă îmi dați voie să le spun. Acum, sigur că ar trebui să-mi și spuneți care este limita, cât am eu voie să vorbesc aici, să nu mă duc în cei 23 de ani și 1400 de kilometri fără să am o limită, dar mie mi se pare că primul proiect din România care nu a fost făcut pe o bază negativă, de corupție, de spaimă, de război, de știți, alea toate pe care trebuie să le rezolvăm în continuare. Deci avem în continuare mult de lucru, dar cred că maturitatea unei societăți este și atunci când se pot strânge la oaltă oameni și să facă ceva care nu folosește aceste ingrediente. Este ca într-o familie. Te duci seara la teatru, totuși, după ce ai avut o zi grea. Exact așa este și cu societatea după 30 de ani. Este incredibil că a apărut Via Transilvanica, că a strâns resurse. Mulțumim, clar, $200.000 sunt foarte mulți bani, dar 2,5 milioane de euro au fost strânși până acum și au fost strânși pe bază a valorii acestui proiect. Asta este una. Al doilea lucru care l-am realizat și mie mi se pare că aici aș vrea să duc discuția și să vedem dacă sunteți de acord cu asta. După atâta amar de vreme, când eu trăiam în Germania, aveam două lucruri care mi erau foarte clare. Măi, niciun articol pozitiv despre România. Măi, da, niciunul, adică 10 ani de zile. Și nu eram un om care eram prost informat, dar nu era niciun articol pozitiv în radio, la televizor, în ziare. Acum eu sper să se fi schimbat lucrurile, dar atunci așa era pe vremea mea și am zis, măi, oare ticăloșii ăștia de jurnaliști au ceva cu noi sau s-ar putea ca noi să avem ceva de făcut? Mie mi se pare că este a doua variantă. Deci da, acum avem ceva de făcut și după ce ne-am lăudat noi cu Hagi și cu Halep și cu Nadia Comăneci și cu Dracula, adică persoane și personaje care ne reprezentau cumva pe noi acolo și cu care noi, dacă era să vorbim despre România, începeam, iată acum oricare dintre voi poate să trimită pe oricine pe Via Transilvanica și să zică vrei să-mi cunoști țara, du-te acolo. Via Transilvanica trece prin frumusețile țării, dar trece și prin problemele țării, dar trece și prin partea misterioasă a țării, prin ospitalitatea țării, prin diversitatea țării. Și când te întorci înapoi, adu-mi vești, pentru că mie mi-este dor de țara mea, dar îmi este dor practic și să o vezi așa cum ea este, nu numai pe baza articolelor câteodată, da, adevărate, dar și nu ne ferim de asta, nici la Via Transilvanica, dar totuși cred că este și cealaltă parte. Acum, cu unicitatea proiectului, adică 1400 de borne, 400 de tone de andezit sculptate individual, de 80 și ceva de sculptori, cu un ghid care este deja pus la dispoziție în 5 limbi, foarte, foarte bun, îl laudă toată lumea, cu o grămadă de oameni care habar n-aveau că Transilvania și România sunt la oaltă, pe care eu îi întâlnesc pe această cărare, pentru că Tășuleasa Social, după cum știți sau aflați acum, are la kilometru 161 locul ei, practic toată lumea trece pe la noi.
Și când vin și îi văd cu gura căscată și câteodată chiar izbucnesc așa într-o stare de entuziasm și zic, nu știam nimic despre România, nu-mi imaginam că este așa de frumoasă, nu-mi imaginam că este acolo, sigur. Experiența aceasta de pe Via Transilvanica ne îndreptățește să spunem că este un proiect incredibil, frumos și acum completat de această legislație, mie mi se pare că este maximum ce puteam noi obține non-guvernamental dintr-un proiect. Adică mai mult nu mă duce cap. Ce aș mai vrea să zic și cred eu că este foarte important, hai să rămânem și cu picioarele pe pământ. Via Transilvanica nu este panaceul universal al nației române. Va trebui să avem grijă de el și aici trebuie să invităm pe toți românii la oaltă. Gândul meu și al lui Mihai, ăsta a fost în primul rând. Deci noi nu vrem numai așa să vă chemăm la o horă, ci să vă chemăm în ajutor, să ne ajutați să ținem această infrastructură națională de 1400 de kilometri, care probabil va avea 150.000 de oameni minimum pe an pe ea, care va avea probabil 10.000 de oameni instantaneu, să o ținem la calitatea pe care o merită această cărare și această țară, la siguranța pe care avem mult de lucru, după cum știți aici, la mentenanța care este absolut necesară. Noi ne-am inspirat totuși din proiecte care sunt consacrate, Camino de Santiago, Appalachian Trail, și acolo ne uităm, spaniolii își iubesc Camino, americanii își respectă și, după cum știți, mai ales cei care stăiți în Statele Unite, este o rezervație dintr-un capăt într-altul. Aici este o bătaie pe care noi o ducem, din păcate, cu mâinile goale. Nu avem fonduri guvernamentale prin separarea puterilor în stat, dar avem, cred eu, mulți oameni care vor merge din ce în ce mai mult și se vor alătura fraților ăstora de cărare, care suntem acum încă cam puțini, ca să putem să dăm brelocul acesta de eternitate. Vedeți voi, poate că ăsta este iarăși un lucru la care noi nu ne-am priceput să-l facem. Partea asta de monumentalitate a proiectelor, eu asta am văzut în America, nu m-aș întoarce să trăiesc acolo, dar cu siguranță acolo puteai fi și, nu știu, mai puțin dotat la minte, mai mic, mai slăbuț, dar nimeni nu te oprește să visezi. Treaba asta era foarte, foarte importantă să o avem și în România și totuși acest proiect face treaba asta. Alin, de voie să te întrerup numai o secundă. Nu-ți dai seama ce mândri ne face Via Transilvanica pe noi, indiferent unde locuim, din Israel, Statele Unite, Germania, să avem un astfel de proiect monumental cu care să ne mândrim. Deci ceea ce ai realizat tu, proiectul Via Transilvanica unește România prin mândria pe care o simțim față de acest proiect și la scara la care l-ai realizat. Și de asta primești atâta susținere. Eu aș vrea să te întreb, pentru că aș vrea să mergem la puțin dialog. Tu stai până la sfârșit, mai stai cu noi până la fix sau te grăbești, trebuie să pleci la Sibiu? Avem câteva întrebări care deja ți se adresează și care cred că ar fi bine să le răspunzi dacă trebuie să pleci. Dacă stai până la sfârșit, atunci adresăm în partea de Q&A. Acum, mai am resurse, cred că 20% pe telefon. M-aș bucura să pot pleca la Sibiu, pentru că acolo mă așteaptă 30 de oameni care vor să se întâlnească cu mine. Ok, hai să te întreb n-aș atunci. vrea să-i... Dar aș mai avea o singură idee care este important să nu uit de ea. Am făcut de curând un departament internațional, hai să zicem așa, un minister de externe. Deci eu mi-am imaginat în felul următor Via Transilvanica. Și cu asta o să termin, Mihai, o să vezi în 3 minute, pentru că pe urmă aștept orice întrebare și bineînțeles că o să le rămurim pe toate. Eu nu mai sunt părintele Via Transilvanica, nu mă mai faceți părinte, pentru că nu am cum să duc în cârcă o infrastructură națională. Acum Via Transilvanica este dăruită țării și noi suntem cei mai buni lucrători, sau putem fi, sau vă invităm pe toți din toate colțurile lumii să fiți cei mai buni lucrători al acestui ambasador. Acest ambasador, așa cum metaforic vorbesc acum, dar nu neapărat departe de adevăr, are nevoie de tot felul de departamente care să-l reprezinte, care să-l ajute, care să-i coasă haine noi, care să aibă până la urmă
o dimensiune reală a acestui proiect. Adică vorbim totuși de planul nostru, care nu este secret. Noi am vrea ca acest drum să fie unul din cele 10 long distance trail-uri la nivel mondial. Pentru că țara asta are acest potențial. Până acolo cred că mai este o cărare lungă și noi nu vrem să ne oprim pe drum, tocmai de aceea cred că este aici unul din acești lucrători pe care noi vrem să-i punem de pe acum în legătură cu voi. Este Ana și Mihai, Iacob. Ei sunt cei pe care noi deja i-am pus în legătură cumva și vrem să vadă tot ce înseamnă până la urmă diaspora. Deci, și cu asta închei, nu numai că avem nevoie de voi, dar eu cred în potențialul diasporei foarte, foarte tare și nici nu-mi dau seama, și știți situația din România, câteodată nu mai găsești și cu cine să bei o țuică, dărmite să ții o infrastructură națională, nu mai avem posibilitatea să obținem donațiile la ritmul pe care Via Transilvanica le are, nevoie, atenție, că nu este nu știu ce nevoie mare. Eu cred că dacă am avea 50.000 de oameni care numai câte $1 ar dona pe lună, noi am fi deja cu acest drum pe drumul cel bun, ăla de care vă ziceam, să fie unul din cele 10 long distance trail-uri din lume. Așa că cu mine este și Ana, nu știu dacă nu este undeva pe aici, dar asta vreau să zic, Ana și Mihai, este departamentul, ministerul, cum vreți voi să-i ziceți, ai acestui ambasador de externe și de acum, hai Mihai, întreabă-mă orice, întrebați-mă orice, dacă cumva mi se termină telefonul, eu stau până când pic grămadă aici, dar dacă mi se termină telefonul, am un motiv foarte just să mă duc la Sibiu, ca să zic așa, că acolo în mașină mi-l pot încărca. Ai reușit să răspunzi puțin la prima întrebare care ți se adresează. Ok. O întrebare va veni de la mine. Ok. O întrebare vine de la public. Documentul este în chat. Dacă vreți să faceți click, să adăugați întrebări. Și hai să le adresăm pe rând, aș vrea să le adresăm super repede, de-aia ți le dau pe toate, ok? Într-o primă fază, o chestie care s-a menționat este, am fost rugați să menționăm partenerii proiectului și aici aș vrea să spun că noi pe pagina de website, pe Facebook, în comunicările de pe Facebook, am avut mai multe comunicări în care am prezentat partenerii, dar putem să-i prezentăm și astăzi. De aia, dacă îmi dai voie, avem aici lista de parteneri pe proiectul Europa Nostra. Vom face la fel și pe ultimul nostru proiect cu kiturile. Dar am avut ca parteneri și mulțumesc că românul din Connecticut, Ionel Dragoș Hău din Connecticut, a fost alături de noi de la început. Centrul Franco-Român, Ambasada Statelor Unite, Federația Organizațiilor Româno-Americane. Avem zeci de Școala Română de la Haga, zeci de prieteni, zeci de parteneri care s-au alăturat acestor proiecte, Biblioteca Prichindeilor, cu mai multe locații. Participarea se face prin înscriere prin aceste Google Forms, prin aceste formulare. Trebuie să vă asigurați că vă înscrieți acolo dacă doriți să participați, să fiți promovați în acest proiect și să fiți parte din povestea Via Transilvanica. Acum, Alin, cele două întrebări sunt: 1. Care este viziunea ta pentru Via Transilvanica? Unde crezi că ajunge Via Transilvanica în 5 sau 10 ani de zile? Eu aș dori să adaug să mai spun ceva. Nu doar că Via Transilvanica are nevoie azi de niște bani. Okay? Mulți în cuantum absolut. 1,5 milion, pe acolo vorbim de euro pe an, ca să menținem și să promovăm acest proiect. Dar trebuie să punem asta într-o perspectivă. Și această perspectivă despre care vorbesc este faptul că, potrivit calculelor noastre, potrivit calculelor inițiale de acum 4 ani de zile, noi ne așteptam ca Via Transilvanica să aducă României, asta eu am spus asta de mai multe ori, calculele noastre erau undeva la 40 de milioane de euro, celor 600 de comunități care se întind de-a lungul Via Transilvanica. Astăzi, după ultimele calcule, dacă eu nu mă înșel, și nu vreau să vorbim prostii, încă o dată, sunt estimări. Dar noi estimăm venituri în momentul în care, în 5 ani de zile, să zicem, asta e ceea ce sper eu și asta e viziunea mea pentru Via Transilvanica, să aducă României și celor sutelor de mii de oameni sau zecilor sau sutelor de mii de oameni care locuiesc în aceste comunități, sute de mii până la urmă, poate chiar milioane, să aducă undeva între 100 și 200 de milioane de euro României. Deci un proiect de genul ăsta, eu așa gândesc bani bine investiți.
investim 1.500.000, 2 milioane pe an, hai să punem 3. De ce nu, Alin? Poate nu știm să punem 3. Dar de ce? Și aducem venitul României de 30 la 1 sau 50 la 1 pentru fiecare dolar pe care îl investim. Deci întrebarea mea pentru tine, din partea publicului, unde vrei să ajungi în 5 ani de zile sau 10? Și a doua întrebare pe care te rog să o adresezi înainte să pleci, pentru că e o întrebare foarte importantă. De ce e important pentru tine acest proiect cu cele 50 de echipe pe care le răspândim la nivel global? Trebuie să vorbim totuși despre proiectul de astăzi și chiar dacă încercăm să lăsăm mult timp pentru Q&A, asta deja e Q&A, Alin, pentru că tu te grăbești. Răspunde, te rog, deci ai două întrebări. Unde e viziunea și ce facem cu aceste kituri? De ce sunt importante aceste kituri pentru Via Transilvania? Asta a fost miza numărul 2, Mihai, și cumva întrebarea asta este și, până la urmă, constatarea asta este foarte importantă. S-a terminat bateria. Nu se poate, am rămas fără Alin. Da. Da. Ok, ok, încercăm să răspundem. Noi am mai avut de-a face cu hiccup-uri, cu sughițuri de genul ăsta. Dacă nu reușește Alin să intre în câteva minute, eu zic să mergem mai departe și așa suntem înapoi cu câteva momente. Dea, te rog, preia conducerea. Te rugăm să iei mai departe. Mulțumesc mult. Și mulțumesc tuturor că sunteți aici cu noi. Aș vrea să invit alături de mine virtual, ca să zic așa. Alături de mine mi-ar plăcea să te strâng un pic în brațe, că nu te-am văzut de mult, Irina. Mulțumim că ești aici cu noi. Și aș vrea să ne împărtășești și nouă experiența ta pe Via Transilvanica, atât din perspectivă personală, cât și din perspectiva omului care a organizat trasee pentru Romanian United Fund și ești voluntar RUF de ceva vreme și ai pus osul cumva la a aduce lumea și a le arăta Via Transilvanica. Bună dimineața, bună ziua, bună seara, pentru că mă gândesc că suntem de peste tot. Numele meu este Irina Nedelcovici. Sunt owner și director de vânzări la Transilvania Imports, aici în zona Chicago. Sunt voluntar Romanian United Fund. Sunt plecată din România de 18 ani și pot spune cu mâna pe suflet că tot România este casa mea. Când merg în România, spun că merg acasă. Când vin în America, nu pot spune că vin acasă, cu toate că aici locuiesc. Sunt îndrăgostită de Via Transilvanica, precum un adolescent. Iubesc acest proiect. Părerea mea este că Via Transilvanica este cel mai de valoare proiect care există în România în prezent, bazat pe turism. Experiența mea călătorind pe Via Transilvanica a fost una de nedescris. Sentimentele prin care te face să treci această cărare, cum zice Alin, sunt adânc înrădăcinate în sufletul meu forever. Romania United Fund organizează în fiecare an o călătorie pe Via Transilvanica de aproximativ 3-4 ani, dacă nu mă înșel. Aproximativ de 100 de kilometri pentru românii din diaspora și nu numai. Anul acesta am avut nu doar români, sunt și români din România și români din diaspora și am avut și o americancă anul acesta. Anul trecut am coordonat acest proiect și cu ajutorul lui Ștefan, voluntar la Tășulasa Social, și al lui Alinu Șeriu, am reușit să organizăm această călătorie. Anul acesta a fost o călătorie de la Putna la Vatra Dornei. Prin aceste călătorii anuale pe care le facem pe Via Transilvanica, vrem nu doar să călătorim pe această cărare, dar vrem să adunăm fonduri făcute din donații prin Romania United Fund de către persoanele participante la această aventură, pentru că Via Transilvanica nu necesită doar călători, ci necesită fonduri pentru sustenanța acestui proiect, după cum s-a vorbit și mai devreme. Anul acesta am avut mai multe evenimente aici în America pentru promovarea Via Transilvanica, eu fiind coordonator de eveniment la 2 dintre acestea. Prima a fost de Ziua Copilului,
care s-a ținut în iunie 4, aici aproape de Chicago, în Morton Grove. A fost un eveniment desfășurat în aer liber, unde noi, Romania United Fund, am avut ca scop în a vorbi despre Via Transilvanica cât mai multor participanți, aceștia fiind din toate colțurile lumii, nu doar români. Am avut un mini cinematograf în care am rulat documentarul Oamenii drumului, Terra Fanatica, cu subtitrarea în limba engleză, ca toată lumea să poată înțelege. Am avut o replică de bornă realizată de prietenul nostru și voluntarul Dan Cosma, în care s-au depozitat numele acestor oameni care au fost interesați să afle mai mult despre Via Transilvanica. Și la sfârșit s-a extras un câștigător al unui rucsac cu inscripțiile Romania United Fund și Via Transilvanica și cartea lui Tibi Ușeriu 27 de pași. Al doilea eveniment pe care l-am coordonat a avut loc la Romanian Food and Folk Festival, organizat la Biserica Holy Nativity Romanian Orthodox Church. Scopul participării noastre la acest eveniment a fost să adunăm cât mai multe voturi pentru Via Transilvanica în competiția pentru câștigarea Europa Nostra, Public Choice Award, ceea ce s-a și întâmplat și suntem foarte mândri de acest lucru. În continuare aș dori să vorbesc puțin exact despre experiența mea călătorind pe Via Transilvanica. Ca și simplu călător, pentru mine Via Transilvanica a fost o experiență memorabilă pe care nu cred că am avut-o în viața mea. Această cărare fascinantă m-a făcut să descoper locuri pline de istorie, frumuseți naturale, cultură, tradiție românească. Am cunoscut oameni care ne-au deschis ușile și ne-au împărtășit cultura lor, gastronomia locală. Am avut o experiență extraordinară. Dar călătoria pe Via Transilvanica nu este doar despre peisaje, locuri, oameni. Este și despre introspecție și conectare cu natura. Irina, trebuie să menționez da. că am avut 48 de copii pe Via Transilvanica, așa. Uite, aici am vrut să ajung. 48 de copii care au ajuns anul trecut pe Via Transilvanica și nu, asta e poza de acum 2 ani, așa? De acum 2 ani, de la Hunedoara. Da, lansarea de la Hunedoara. Ce scuze, voiam să menționez și să arăt pozele astea pentru că ilustrează experiența noastră acolo. Da. Fiecare călătorie este diferită. Anul acesta nu am avut ocazia să stăm la cort, să vedem stelele astea la pensiuni, dar oamenii de la pensiuni, cei care ne-au deschis ușile, s-au purtat cu noi ca și cum am fi fost de casei. Deci, călătoria mea... pierdut, așa-i? Da, hai, Alin! Bine revenit, Alin! Bine deci revenit! Nu am fost eu de vină, nu știu până unde m-ați ascultat și îmi pare rău că v-am făcut asta, dar nu a depins de mine. Oare până unde m-ați auzit? Sau cum aș putea să întreb? Era vorba de viziune. Întrebarea era unde e viziunea ta pe 5 ani de zile. Hai că uite, eu arăt niște poze cu Via Transilvanica și tu ne povestești. Ok, atunci reiau toată viziunea. Mă auziți acum, așa e bine, nu? Da. Deci viziunea mea nu este neapărat de a face și asta așa de frumos am vorbit mai înainte, Doamne Dumnezeule, s-o strâns aici niște copii să mă audă și voi nu m-ați auzit, din păcate, dar încerc să reiau. Deci, ambasadorul Via Transilvanica trebuie să fie ambasadorul care să aibă grijă de reprezentarea noastră în lume. Asta este viziunea mea. Deci noi, în momentul în care vom ieși în lume cu Via Transilvanica, acest ambasador nu are voie să mintă, nu are voie să se laude într-o parte și la fața locului să fie altceva.
nu are voie să dezamăgească prietenii noștri pe care îi trimitem pe Via Transilvanica. Dacă vor fi 200 de milioane care se vor aduna de acolo, credeți-mă, nu asta este cel mai important. Important e să avem această reprezentare în 5 ani și de care să avem grijă. Deci toți nu sunteți chemați în frăția aceasta pe cărare numai așa să umblăm pe ea, ci sunteți chemați să deveniți odată cu noi și lucrătorii acestui ambasador, care mie mi se pare că este foarte important. Am observat în cele 400 de localități pe unde trece Via Transilvanica și unde eu am fost altfel pe toată Via Transilvanica anul trecut, 62 de zile, în primul rând oamenii ziceau, pe aici n-a mai trecut nimeni. Asta este cea mai mare realizare. Și mama zice la un moment dat să te ferească Dumnezeu să crească iarba în prag. În prea multe locuri a crescut iarba în prag în satele din România. Distanța dintre rural și urban este deja periculos de mare. Cred că proiectul nostru ar putea să facă niște lucruri care nu s-au făcut în România până în momentul de față. Nici nu le-a trecut prin cap la oameni și asta cred că deja începem să realizăm. Nu uitați, este un proiect foarte tânăr, are abia un an de când l-am declarat terminat. Noi anul acesta, prin iunie, am numărat aproape 2000 de oameni instantaneu pe Via Transilvanica. Sigur că acești oameni, numai 10 euro să rămână în comunitățile pe unde trec, este un act de a produce energie, ceea ce nu putem face prin niciun fundraising. Dar mie mi se pare că asta ar trebui să fie pe locul 2 și în primul rând țara noastră trebuie să fie reprezentată prin altfel și Via Transilvanica o face cu mare, mare succes. Cât despre cele 50 de kituri, ca să răspund repede și la această întrebare, cele 50 de kituri, mie mi se pare că și reprezentarea nu trebuie făcută haotic, adică nu trebuie fiecare cum îl trece prin cap, cum poate, chiar dacă are intenții bune, nu trebuie lăsat singur acolo unde este. Și tocmai de aceea inițiativa asta pe care cumva cu Mihai am copt-o și care s-a transformat acum cu ajutorul echipei lui într-un proiect jos pălăria până la urmă, mie mi se pare că este o investiție enormă în exact această reprezentare. Deci acest kit va ajunge undeva în lume, el va fi depozitat undeva, fiecare va putea prezenta Via Transilvanica așa cum ne-am imaginat noi că trebuie prezentată și asta, bineînțeles, va aduce o unitate, vorbim aceeași limbă, avem cumva aceeași identitate vizuală. Cred că asta iarăși ar trebui să fie foarte, foarte bine gândit și foarte clar făcut. Adică noi vorbim până la urmă despre aceeași cărare, hai să zicem așa. Deci nu o să fie panaceu universal, nu am această viziune pentru toate problemele din România, dar cu siguranță felul de a face turism în România, Via Transilvanica a început să îl schimbe. Mulțumim, Alin, și ne bucurăm că ești din nou cu noi aici și ai revenit. S-a întunecat aici, trebuie să caut. Da, s-a întunecat. Da. Nu e nicio problemă, nu e nicio problemă. Mulțumim tare mult. Mai aveam o întrebare punctuală pentru tine, dar nu știu dacă poți să ne răspunzi, ok? Pentru că este o întrebare legată de traseu și de 2 orașe, dar acum eu am pierdut întrebarea. Așa. Întrebarea este, nu de la Crușovăț înspre Drobeta, Turnul Severin. Care sunt localitățile prin care trece Via Transilvanica? Răspunsul este, avem o hartă, avem un ghid. Tu le știi din cap? Nu. Acum eu le știu din cap, de la Crușovăț încolo trece pe la Ineleț, prin Prisăcina și intră pe Valea Cernei. Intenția noastră a fost să trecem pe la Băile Herculane. Nu a fost posibil pentru că Băile Herculane, după cum știți, este înconjurată de pereți verticali. Cumva sau mergeam pe asfalt, lucru foarte periculos altfel pentru drumeți, dar Via Transilvanica nu mai înseamnă deja în România, chiar dacă are numai un an, o cărare. Via Transilvanica înseamnă o bandă care se lărgește din ce în ce mai tare. Adică dacă ajungi în Valea Cernei și vrei să mergi până la Băile Herculane, nu te împiedică nimeni. De asemenea, cred că atunci când o să o umplem, noi vom face și niște trasee circuit. Adică poți să faci Bucovina, să lași mașina la Putna și să te întorci tot pe Via Transilvanica. Atenție, dacă se merită acest traseu, pentru că trebuie să ne gândim la acest cuvânt pe care îl iubim cu toții și nu știm ce înseamnă sustenabilitate. Deci nu are rost să punem borne de-a lungul țării și fără
hai să zic, 15 oameni care să fie 100 de zile cazați undeva, nimeni nu-și poate să-și construiască o afacere. Deci n-are cum să fie din partea noastră numai pretenții și să comparăm Via Transilvanica cu Camino sau cu cine știe ce traseu din Noua Zeelandă, dacă noi practic nu avem infrastructura și noi în România canibalizăm vreo 100.000 de oameni activi. Deci nu avem cum să umple toate proiectele care se nasc în România. Deci ținta noastră trebuie să fie prin reprezentarea asta a diasporei lumea întreagă. Ținta noastră trebuie să fie milioane de oameni care ar fi interesați de tipul acesta de turism, pe care eu sunt sigur că îi găsim și de acolo încolo, când apare sustenabilitatea și se umple un traseu, vă asigur că imediat avem o variantă unde să-i ducem pe acești oameni într-o țară spectaculoasă. Deci Via Transilvanica poate să fie o bandă care se lățește până numai cerul limita, la ce potențial am văzut eu că poate să aibă. Mulțumim mult, Alin. Mulțumim mult. Și dacă mai aveți întrebări, vă încurajez să le puneți în chat sau în acel formular pe care l-a pus Mihai și le vom adresa ulterior. Alin, știm că trebuie să fugi, să-ți găsești cazare și să te adăpostești, să ajungi unde vrea trebuie să spun ceva, Alin. Deci eu mai stau la întrebări acum. Alin, o întrebare care o are foarte multă lume de pe grup. Eu sunt în Paris, sunt în Bruxelles, sunt în Rio de Janeiro. Ok? Cum pot ajuta Via Transilvanica astăzi dacă vreau să mă implic? Cu cine ar trebui să vorbească, să ia contact? Acum, unitar, mie mi se pare că deja am stabilit și cred că este foarte normal ca Romanian United Fund să ducă pâlnia asta până la urmă. Că ea trebuie să fie o pâlnie care să colecteze de pe tot globul aceste resurse și aici, atenție, nu mă gândesc numai la cele materiale, dar hai să nu le excludem pe cele materiale, pentru că după cum ați văzut în toate țările unde trăiți, fără acest motor nu se poate întâmpla partea cealaltă, adică un fi noi zmeilor, dar la un moment dat tot trebuie să muncim, tot trebuie să cumpărăm materiale, deci asta este cumva o prioritate, dar mie mi se pare că trebuie să vorbiți cu prietenii voștri, să meargă în România, să organizăm cât mai repede ghizi, să facem schimburi de experiență, să ajutăm la fața locului, că toți sunteți probabil nu neapărat numai de pe Via Transilvanica, dar eu cred că ce ați învățat în lumea asta mare putem aplica cu succes și aveți tot suportul din partea Viei Transilvanica în măsura în care și noi putem face față la aceste lucruri. Deci, hai să adunăm resurse materiale, sunt foarte importante, hai să arătăm Via Transilvanica la adevărata ei identitate și potențial, așa cum trebuie, și să încercăm ca să canalizăm oamenii să vină către România. Asta iarăși poate face oricine. Eu am adus din Germania mii de oameni până acum în România, deci eu cred că o poate face oricine. Nu neapărat să organizeze excursia, dar și până la urmă o recomandare este foarte importantă. Aceste kituri, iarăși, aici sunt foarte valoroase și, de ce nu, mai ales cei care stau în proximitate, ar putea, pentru Via Transilvanica, să facă mult mai mult. Aici, nu știu, mă gândesc la o investiție, mă gândesc la altceva. Dăm voie să te întrerup. Da, ai 100% dreptate. Eu aș vrea să fac un statement aici, o cerere, ok? Ce căutăm noi prin acest proiect? Drumul care unește. Noi ne căutăm parteneri regionali care să reprezinte, l-ați auzit pe Alin, deci noi încercăm să ajutăm toată diaspora să conecteze și să ajute Via Transilvanica. Noi de asta am creat aceste kituri și venim cu aceste kituri la dumneavoastră. Cerința noastră este duală. 1. Înregistrați-vă ca partener ca să știm cu cine putem lucra pe zonă, pe Roma, pe Italia, pe Roma, pe Veneția, pe fiecare vă puteți înregistra ca partener pe o regiune sau partener pe un oraș mai mare. Depinde de interesele dumneavoastră. Deci noi asta căutăm acum. Încercăm să identificăm cât mai mulți parteneri. A doua cerință. Dacă știți pe cineva în Germania, ok, dați-ne pe cineva pe Germania. Lucrăm, de exemplu, pe Canada, acum suntem foarte bine reprezentați. Pe UK bine reprezentați. Pe Spania bine reprezentați. Pe Italia bine reprezentați. Pe Olanda bine reprezentați. Mai sunt încă 50, 60, 100 de țări pe hartă unde nu avem la ora actuală parteneri. Vrem să ajungem în Hong Kong, vrem să ajungem în Noua Zeelandă. Avem parteneri în Australia, nu avem în Noua Zeelandă. Deci cererea noastră este, haideți alături de noi în acest proiect
Vrem să vă promovăm, vrem să deveniți parteneri în acest proiect la nivel regional, național sau local, acolo unde sunteți. Persoana noastră de contact o veți vedea în următorul scenariu, în următorul cadru, este Diana Gini, dar Diana nu poate acoperi tot globul. Diana se ocupă în mare majoritate pe Europa și este contactul vostru sau diaspora pe Europa, Asia și Africa de Nord, ok? Deocamdată Diana acoperă și Canada și Statele Unite, dar avem reprezentanți care totuși încearcă să coordoneze lucrurile. Oricum, Diana este omul vostru de contact, cel mai important om cu care puteți să luați legătura. Cine dorește să vorbească direct cu mine, am să vă pun informațiile mele în Zoom. Alin, îți mulțumim foarte mult. Te îmbrățișăm. Eu vă mulțumesc foarte mult. Aș vrea încă o dată să spun că cărarea e lungă și trebuie pășit pe ea și trebuie mers și trebuie anduranță. Și dacă eu am văzut că ceva funcționează, să știți că cei 23 de ani de activitate Tășuleasa Social m-au ajutat enorm să fac acest proiect. Deci dacă îmi venea pleașca asta la 10 ani Tășuleasa Social, mă strivea, n-aveam răbdare, nu știam cum să duc acest proiect la capăt. Deci nu o să avem rezultate în momentul în care vom trimite kiturile, dar eu sunt convins că vom avea atâtea motive de bucurie la un moment dat dacă tragem și mergem pe această cărare. Deci, am învățat asta cu Tibi și cu asta termin, nu este o pildă, dar până la urmă Tibi, îl știți, el este alergător, merge repede, într-adevăr, foarte repede merge, că e un tip care îi bun și aleargă repede, dar departe numai împreună cu mine a putut să meargă. Deci, haideți să mergeți împreună cât mai departe pe această cărare, merită și vă promit, este o incredibilă întâlnire cu noi și cu cea mai bună versiune a noastră dacă pășim și mergem destul pe această cărare. Asta mi s-a întâmplat mie, vă mulțumesc. Alin, ești minunat. Nu fugi 2 secunde, te rog. Mi-a intrat în rază o întrebare de la unul din invitații de astăzi. Dacă ai un răspuns scurt, apreciem. Dacă e mai lung, poate revenim la el. Întrebarea din chat este: de ce a fost lăsat afară Maramureșul? Maramureșul din cauza lor a fost lăsat afară. Deci eu așa mi-am imaginat, declar aici public, eu mi-am imaginat că sunt două râuri, Bucovina și Maramureșul, care se unesc undeva în ținutul de sus și merg mai departe. Au venit niște ticăloși de acolo, aș pune corespondența, ne-au furat tot, deci inclusiv a plâns departamentul nostru de comunicare și de legislație atunci și și-au făcut ei drumul Maramureșului și ne-au spus oficial că Maramureșul nu se consideră parte din Transilvania. Și n-am mai avut acces, că ne-a stricat proiectul cu căcatul ăla de, mă iertați, n-am vrut să folosesc. Drumul Maramureșului, care poate că e un proiect bun, dar nu va avea niciodată, e exact paguba românului, facem proiecte mici, nimic monumental și nu să aibă niciodată forța Via Transilvanica, care ea și în Oltenia, toată lumea se mândrește cu ea, ce avea Oltenia cu Transilvania. Dar acum trece prin Mehedinți, toată lumea e bucuroasă, dar acolo, cum am spus, a fost vorba de prostia omenească și a rămas mult în România după plecarea voastră. Alin, mulțumim ca întotdeauna, autenticitatea și originalitatea ta e delicioasă, cel puțin pentru mine. Și pot să rămâi în continuare cu noi. Am să merg mai departe la Irina. Irina, mulțumim că ești încă aici și mulțumim, ne pare rău că te-am sărit așa. Am sărit dintr-o parte într-alta, dar aș vrea să revenim la tine. Aș vrea să revenim la tine repede și să termin prezentarea pe care o ai pentru noi. Da, după cum am vorbit despre călătoria mea pe Via Transilvanica, ca și simplu călător, nu ca și coordonator de proiecte, pentru mine a fost o aventură extraordinară. Această cărare, pot să spun, merită cu adevărat. Acest proiect de valoare este probabil cel mai de valoare pentru turismul din România în ziua de astăzi și merită promovată și explorată de toată lumea. Vroiam să vorbesc despre faptul că, după cum a spus și Alin, proiectul necesită bani, necesită călători pe această cărare, dar necesită și voluntari. Sunt foarte multe lucruri de făcut pe această cărare ca să fie întreținută. Eu vă pot spune din experiența mea pe care am avut-o anul acesta, s-a lucrat la Sarmisegetuza, pe traseul de la Sarmisegetuza la Băuțari și am reușit din timpul meu să-mi iau 2 zile
să merg să pun mâna, să văd cum este să voluntariez pentru Via Transilvanica. Da, am dat cu lopata, cu sapa, dar s-a lucrat. Eu am fost acolo doar 2 zile, dar cei de la Tășuleasa Social au fost acolo aproape 2 săptămâni, cred că mult mai mult de 2 săptămâni și au lucrat Mersi mult. foarte mult Ne ierți că pentru... trebuie să mișcăm înainte. Apreciem foarte mult tot. Deci Irina organizează excursiile pe Via Transilvanica. Ea este coordonatorul excursiei din 2024. Excursia de pe Via Transilvanica din 2024 o găsiți pe site-ul Romanian United Fund. Mergeți pe site, căutați în partea de sus, avem programs, trips to Romania și acolo Irina va fi contactul vostru. Mulțumim foarte mult! Mulțumesc! Uite aici le arătăm programele și Trips to Romania și aici puteți merge și deja excursia din 2024 puteți să vă înscrieți. Irina, mulțumim pentru colaborare. Mulțumim mult, Irina. Ok. Mergem mai departe și îl aduc lângă mine pe David. David, ești cu noi? Da. Bună, David! Mulțumim Bună. mult că ești aici. Vrem să auzim și de la tine câteva cuvinte și să ne spui și tu despre experiența ta ca și tânăr la a 2-a generație în Statele Unite. Cum a fost pe Via Transilvanica și la Tășuleasa Social pentru tine? Da, deci bună ziua, eu sunt David Bora, am 14 ani. Deci, prima dată când am auzit de Via Transilvanica era acum 2 ani, când m-a dus familia mea la borna noastră în Sovata, unde mi-a zis părinții despre ce este Via Transilvanica, de ce am cumpărat borna, mi-a zis despre Via Transilvanica. Apoi m-am dus la o lansare în Turnul Severin și acolo chiar am învățat mai mult despre ce este, chiar cum se duce prin tot România, ce mare proiect o să fie și așa. Deci, anul trecut m-am dus la altă lansare în Hunedoara, unde m-am întâlnit cu niște prieteni de-a mei în Chicago, unde ne-am dus la Copșa Mica cu echipa de la Tășuleasa și acolo am remodelat case pentru oamenii care se duc pe traseu să stau acolo. Și apoi ne-am dus pe o mică parte din traseu ca să curățăm pe acolo, să ajutăm și să vedem ce este Via Transilvanica și ce frumuseți sunt în România. Apoi, anul ăsta am fost norocos să vin înapoi ca voluntar la Tășuleasa și m-am dus la marcat pe traseu unde am pus semnul Via Transilvaniei pe copaci și apoi m-am dus ne-am dus pe traseu ne-am dus pe traseu pentru 2 zile înspre Sighișoara ca să vedem, chiar hai să umblăm pe traseu să vedem tot cum e de fapt traseu, ce este pe traseu. Da. Și cred că ce am învățat pe acolo și ce mi-a plăcut e să văd că chiar este locuri în lume așa de frumos și mie mi s-a părut că e mai bine să fii în natură, să vezi toate frumusețile înainte să pleacă, că mie mi se pare că e mai bine să fii în păduri, să umbli, să vezi toate, decât să stai acasă, să te joci și să nu faci nimic. Da.
David, ești delicios. Îți spun și ție chestia asta. Și am o întrebare pentru tine. Și te descurci excelent, by the way, până aici. Dacă ar fi să ne spui un moment preferat din tripurile astea de pe Via Transilvanica, o experiență, o imagine, o bucată de traseu, un lucru pe care l-ai făcut acolo, care ar fi acel lucru sau acea experiență care ți-a plăcut ție cel mai tare? Cred că ce mi-a plăcut cel mai mult e când am fost cu prietenii și s-a făcut seara și vedeai toate stelele în cer și era foarte frumos și asta îmi stă în inimă și sper că pot să vin iară să mai văd. Extraordinar. Mie mi s-a ridicat părul așa pe supluzița asta, așa de emoție. David, îți mulțumim foarte, foarte mult. Mai am un pic și îmi dă o lacrimă, sincer. Mulțumim că ai împărtășit cu noi, mulțumim că ai venit aici cu noi de data asta și mai mergi și la anul? Da, dacă pot, da. Vreau să viu în fiecare an, dacă se poate. Super. Mulțumim foarte mult, David. Mulțumim tare mult. Dacă aveți întrebări pentru David, puneți-le în acel formular pe care îl aveți în chat și o să îi le adresăm. Dacă vreți mai multe informații despre aceste tabere care se organizează pentru tineri pe Via Transilvanica, vă rog să ne trageți de mânecă și să ne puneți întrebări legătură cu asta. David, mulțumim foarte mult. Mulțumesc. Bun. Altcineva emoționat de aici? V-ați emoționat puțin? Că eu vreau mai emoționat de numai. Nu știu voi. Nu știu voi. Dar eu sunt. Bun. Mergem mai departe și aduc lângă mine un membru al echipei care s-a alăturat, believe it or not, în engleză direct, nu de foarte mult timp. Ea e Diana Gini. Și am să-i ofer acest spot să ne spună cum a intrat ea la noi în echipă, cum ne-a descoperit în foarte puține cuvinte și care este implicarea ei, care a fost implicarea ei cu proiectul Europa Nostra și ceea ce s-a transformat acum în proiectul Drumul care unește. Diana, bine ai venit! Bine v-am găsit și vă îmbrățișez pe toți. Foarte, foarte pe scurt, o să revin acum am ajuns în echipă. Aș vrea să rămân la David. David, ai fost minunat. Cred că în sufletul nostru așa de echipă, RUF, cred că visul acesta și drumul ăsta care unește toată diaspora, de care ne-am agățat așa tare, este, cred că în sufletul nostru pentru copilașii noștri. Noi vrem să lăsăm ceva pentru ei și mă bucură tare așa să aud cu patos povestea David despre experiența lui pe cărare. Asta ne dorim și noi de la copilașii noștri. Vrem să transmitem limba, tradițiile, să le păstrăm în familie și devine din ce în ce mai greu, suntem din ce în ce mai răsfirați și cred că această cărare, care, din punctul meu de vedere și cred că al echipei, va deveni un brand de țară într-un timp foarte scurt, este acel ceva pe care copilașii noștri vor putea să se mândrească oriunde că sunt români. Pe scurt, cum am ajuns la RUF din greșeală, cu total altceva decât ce fac acum. Dar eu am locuit în state vreo 15 ani în Dallas. Acum, anul trecut, m-am mutat cu familia în Madrid și v-am găsit și citeam pe site despre misiune și toate cele și m-a apucat plânsul și i-am zis soțului meu, zic, vai, de mine zic, I belong there. Eu acolo trebuie să fiu, eu cred în ce fac și cred că din cauza aia m-am și ajustat așa rapid în echipă. După cum poate mulți dintre voi prezenți aici știți, am fost lead pe proiectul Europa Nostra, proiect la care am lucrat cu echipa din greu 3 săptămâni, în care am găsit, am conectat și ne-am parteneriat cu peste 60 de organizații românești din diaspora. Harta noastră arată complet diferit de cum arăta acum 2-3 luni. Și vreau să menționez că, bine, deja s-a menționat că Via Transilvanica a câștigat proiectul Public Choice Award, adică Public Choice Award din cadrul Europa Nostra și cred foarte tare că este datorită puterii lui împreună. Am mobilizat aceste comunități globale. Ele, la rândul lor, au mobilizat comunitatea locală și cred că este un testament al forței pe care diaspora română o are
și că am realizat acest lucru împreună. Și vă mulțumesc celor care sunteți deja parteneri și vă invit pe cei care urmează să ne fiți parteneri și vă invităm să ne fiți parteneri în campania Drumul care unește, să fiți o gazdă bună acestor kituri. Cum spunea și Alin, chiar este o onoare să le găzduim, să arătăm lumii frumusețea țării noastre și să invităm să ne cunoască nu numai pentru mici grătare, Hagi, Nadia și toate cele, ci pentru frumusețea țării noastre, pentru valorile pe care le putem oferi și să învățăm minunățiile ce există la noi în țară. Mulțumim mult, Diana. Noi, Diana, când am luat, deci noi stăteam și ne rodeam unghiile toți în față la televizor când s-a anunțat premiul și Diana s-a apucat de plâns și 2 ore jumate nu s-a oprit din plâns atunci. Deci nu putea. De fapt ne-am întâlnit pe Zoom să plângem împreună. Da, deci, am plâns, am râs și am ciocnit un pahar împreună după câștigarea premiului, pentru că, serios, am muncit pe brânci și n-am muncit pe brânci numai echipa Via Transilvanica, nici numai echipa RUF. Am muncit împreună noi ca familie, familia RUF, VTE, noi toți care am participat. Românii și asta facem noi. Diana, ce facem? What's next? What's next? Vreau să adaug aici la tot ce a spus Diana și îți mulțumesc foarte mult. Vreau doar să reamintesc celor care ați intrat după ce am început acest webinar. Acest proiect este finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni și le mulțumim foarte, foarte tare pentru că ne-au întins mâna cu această finanțare. Au avut încredere în noi și ne sunt alături pentru acest minunat proiect. Mihai, cred că trebuie să spunem, nu știu dacă vrem, nu știu, vreți să știți ce sunt kiturile astea? Cine vrea să știe ce e în kiturile astea? O mânuță sus. Cine vrea să știe despre ce e vorba în kiturile astea? Ce primiți? Bomboane? Ciocolată? Hai să prefixăm în felul următor. Pentru că ai menționat DRP. Organizația Romanian Red Fund funcționează pe criterii de transparență 100%. Okay? Proiectele noastre sunt ceea ce s-a aprobat în acest proiect, ce intră în acest proiect, care sunt categoriile de cheltuieli, tot. Este uploadat la noi pe website. Noi avem în partea acolo de la About, există o secțiune Transparency. Transparency este unul dintre core values, al doilea cel mai important core value la Romanian Red Fund. Și deci toate informațiile le găsiți pe website legate de această finanțare din partea DRP și mai mult decât atât vă stau la dispoziție direct dacă aveți întrebări punctuale, adică să discutăm efectiv pe dosarul care s-a depus, care e cam atâta de mare la DRP și dacă aveți nevoie de proiecte similare, Romanian Red Fund este aici să vă ajute cu, în fine, vrem să colaborăm, să vă ajutăm să depuneți astfel de proiecte, pentru că este extrem de important să încercăm să facem proiecte mari care creează impact. Îmi dai, te rog frumos, un screen share pentru acest kit. Cred că întrebarea principală este, uite, exact ce a întrebat Marius. Marius, mulțumesc pentru întrebare. Care este scopul acest kit? De ce facem acest proiect? Okay? Care este targetul? Unde vrem să ajungem? What's our goal? Okay? Via Transilvanica este partenerul nostru de 4 ani de zile. În urmă cu 1 an, Alina a venit la noi și a zis: prioritatea noastră, singura noastră prioritate este să creăm un brand global pentru România. Să creăm un brand național. Să ieșim în lume cu fruntea sus, să avem încă un nume pe lângă Nadia, pe lângă Hagi, pe lângă Dracula și să fie un proiect pe care știm că l-am construit împreună. Aceste kituri, scopul acestor kituri este să ajute să mai pună încă o piatră la această temelie. Via Transilvanica este un maraton, nu este un sprint. Cred că aceste kituri vor ajuta să creăm awareness, să creăm ca lumea să afle la nivel global ce este Via Transilvanica. Sunt o oportunitate prin care putem discuta. În momentul în care cineva vede, participați la un târg internațional de turism, participați la un festival de cultură internațională. La Chicago există 10 de festivaluri de genul ăsta. Este un oraș foarte cosmopolit, dar sunt convins că există peste tot astfel de festivaluri.
Noi am avut cel de 1 iunie în care au fost 10.000 de oameni, majoritatea americani, au venit acolo, ne-au întrebat. Noi am testat kit-ul ăsta înainte să-l creăm pentru toată lumea. Noi am făcut asta de 2 ori la Chicago, s-a întâmplat în Washington DC, s-a creat la Denver, avem cereri din Vegas, din Connecticut, de peste tot din lume, oameni care au zis și noi vrem să facem asta, vrem să transmitem mesajul Via Transilvanica. Și într-o primă fază le-am zis, uite așa am creat noi borna asta, am lipit niște bucăți de lemn, cam asta e poza, uite aici sunt kiturile. Trebuie să vă spun că pe noi ne costa pe fiecare eveniment, ne costa undeva între 1.000 și 2.000 de dolari, de obicei mai mult către 2.000 de dolari, ăștia sunt bani care îi puneam noi. Și recunoaștem că nimeni nu poate să facă acest lucru, adică nu nimeni, îmi cer scuze, nu toată lumea poate să facă acest lucru, să facă această investiție. Și atunci am venit în întâmpinarea comunităților de diaspora care își doresc să fie parte din povestea Viei Transilvanica cu acest kit. Marius, eu ce-mi doresc este ca aceste kituri să își găsească niște gazde foarte, foarte bune, care cred în proiectul Via Transilvanica, gazde care să iubească proiectul Via Transilvanica, să iubească România, să vrea să promoveze România prin ochii Via Transilvanica. Și aceste gazde, la rândul lor, să înțeleagă că au o responsabilitate. Nu este vorba de am primit ceva din partea RUF sau din partea nimănui, au o responsabilitate pe care o preiau ca reprezentant regional acolo unde sunt, de a continua povestea asta. Și dacă proiectul are succes, cred că putem să venim în continuare cu astfel de proiecte. Aș vrea să vă spun că noi nu suntem doar despre Via Transilvanica. La anul am vrea să facem un spital împreună. Deci există multe proiecte de acest gen. Dar ideea este, există colaborare. Vrea lumea să lucreze cu Romanian United Fund, vor oamenii românii să lucreze împreună. Dacă vor, noi putem crea aceste proiecte împreună, încă o dată. Și dacă am o cerere de la fiecare dintre voi azi, este aceea nu doar de a zice vreau și eu să ajut, ci să vă mai gândiți la încă o persoană. Cine? Petreceți 3 minute. Sunt convins că fiecare în gând aveți un prieten, un om care este un lider acolo unde este, în comunitatea de unde este, și pe care ni le-ați putea recomanda, le-ați putea da un telefon, uite aici, du-te și aplică, te rog, aplică pentru kit-ul ăsta, ajutați-ne să fim împreună, să facem parte din povestea asta. The more the merrier. Cu cât suntem mai mulți, cu atâta ne simțim mai bine. De-aia ne grăbim, trebuie să închid. Nu mult, dar vreau să adaug ceva. Nu, pot povesti de echip, dar vreau să dau ceva la ce ai spus tu aici, referitor la acel +1. Mai avem un webinar care este exact aceeași prezentare marți. Veți primi link-ul în chat ca să le trimiteți acelor persoane la care vă gândiți că vor să beneficieze și pot beneficia de acest webinar va fi prezentat încă o dată marți. Și dacă ne întrebați de ce așa din scurt, pentru că deși noi am aplicat în martie pentru acest proiect, am primit finanțarea în urmă cu 3-4 săptămâni. Și trebuie să-l facem până la 15 noiembrie. Deci noi suntem extrem de strâmtorați de timp și din păcate asta e o limitare, că așa se întâmplă și așa se fac de multe ori lucrurile, dar mergem pe repede înainte și facem tot ceea ce putem. Noi avem niște poze foarte mișto pe site. Te pregătești să dai share, te rog, du-te la noi pe site și dă-ne share la site. Okay? Dacă l-ai tu disponibil, hai că-l pun eu pe site. Hai că-l pun eu pe site. Okay. Deci ce aș vrea să zic este că Romanian United Fund, oamenii trebuie să știe și cum să ajungă. Okay? Deci e fain să le prezentăm așa. Dar suntem aici, ăsta e site-ul Romanian United Fund, aici este impactul pe care l-am creat noi până acum, 72 de proiecte, 2.850.000 de donatori. Click Apply Now. Okay? Și vedeți proiectul Drumul care unește. Okay? Aici vedeți harta, cine sunt oamenii, unde sunt oamenii și aici avem așa, vezi elementele kitului. Putem merge și vedem câteva din elementele kitului, le puteți vizualiza în format mare, să vedeți cum arată. Ne-am dorit un kit de calitate extremă, un kit cu care să puteți merge la orice târg internațional cu fruntea sus și să ziceți, da, reprezint România, cu cea mai mare, cu forță și cu putere și sunt mândru că sunt român. Aceste costume pe care le vedeți aici și ștergarele respective, noi lucrăm cu La Blues Rumen, fondatorii, deci conceptului de Ziua Internațională a ei. Ei sunt partenerii noștri în România. Toate aceste costume sunt autentice și deci fac parte din kit. Din kit mai fac parte steaguri, mese, branded, din kitul mare conține și un cort. Sigur că da, lumea să întrebe câte kituri sunt, roll-up-uri, șepci, tricouri. O să încercăm să vă trimitem și o sticlă de vin cu Via Transilvanica dacă reușim.
cât am putut să finanțăm în proiectul ăsta, atât am prins. E cel mai bun lucru pe care l-am putut face până acum. Încă o dată la noi pe site, mergeți acolo la About, secțiunea Transparency, să vedeți pentru ce am primit bani, că am aplicat pentru multe chestii și pentru ce am primit, noi asta reușim să dăm. Dar vă stăm la dispoziție pentru întrebări. Sperăm să fiți gazde bune ale acestui kit. Aș vrea să deschid discuția și în sens invers, deci să facem efectiv o discuție. O să închei aici. Cei care doriți să aplicați, vă rugăm mergeți la acest Google Form și vă rog mult, nu vă opriți acolo. Gândiți-vă 3 minute și sunați un prieten. Ajutați-ne să extindem această rețea la nivel global. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu, Mihai. Foarte pe scurt, după cum vedeți, sunt foarte elemente în acest kit. Este un kit mare și un kit mic. Kitul mic conține mult mai multe puncte. Kitul mare este kitul mic plus cord, scaun și acel costum delicios și minunat și ștergare. Toate detaliile le aveți la noi pe site și vă rugăm să ne contactați dacă aveți nelămuriri care ce kit conține și așa mai departe. Și linkul pentru a vă înscrie este în chat. Vă încurajăm să vă înscrieți ori acum, ori după eveniment și să-l trimiteți mai departe. Tot aici vreau să mulțumesc încă o dată Departamentului pentru Românii de Pretutindeni și în același timp partenerilor noștri, celorlalți parteneri din acest proiect, care este FORA, Federația Organizațiilor Româno-Americane, Radio România și Centrul Franco-Român Bordeaux. Vă mulțumim că sunteți cu noi în acest proiect și că ne susțineți pe mai departe. O să mergem la Free for All, cum îmi place mie să-i spun, porțiunea de Q&A. Da, și hai să pornim toate camerele. Da, o să pornim toate camerele. Am să opresc acest share screen și haideți toți. Așa. Uite așa, toată lumea pe ecran. Vă invităm să veniți pe cameră dacă sunteți confortabili. Este recorded. Dacă doriți, chiar vă invităm și vă mulțumim că sunteți aici. Și v-aș gândări așa la o discuție liberă. Dacă aveți întrebări, dacă aveți sugestii, dacă aveți idei, să încercăm să o ținem nu foarte, foarte lung sau poate ne terminăm cafeaua împreună, cel puțin la mine că e încă dimineață. Să ridicăm mâna. Uite, mergem așa pe ridicat de mână. Cine are o întrebare? Ioana, exact. Bine ai venit. Ce crezi? Uite, te-am o întrebare pentru tine. Și după aia vine Dana Vucin. Ioana, cum ți se Bună pare la ce toată facem lumea, aici? te îmbrățișez, Mihai, ca întotdeauna, proiecte extraordinare. Știu exact pe cine am să sun, cel puțin 4 români profesori care au o inimă de aur, le zic pâinea caldă la toți. O să ne adunăm, suntem numai 1000 de români, cred, în New Mexico, dar suntem. Și ce vreau să spun este, mă gândeam, de fapt, cu un kit să încep să am conversații cu Departamentul de Turism din New Mexico și să promovăm și prin ei România. Am fost acum 3 săptămâni în România cu primul meu proiect mai mare ca consul onorific. Am făcut o misiune comercială, dar cu mine a venit secretarul de cabinet al guvernatoarei din New Mexico și care și-a luat 2 zile în plus și a făcut o excursie în Transilvania. Și a venit atât de nebunit de experiență, nu știa de Via Transilvanica și n-a avut tot timpul, dar cu tot ce a văzut a făcut cerere la legislațiile pentru $4 milioane în anul ăsta pentru că vrea să facă mai multe proiecte în România. Deci, cu el vreau să iau contact și să vedem ce putem să facem în New Mexico. Ioana Engstrom este Honorary Consul of Romania in New Mexico, unul din cei mai buni consuli onorifici pe care are România și un om pe care îl admir și îl respect foarte, foarte mult pentru ceea ce a realizat de-a lungul timpului și pentru felul în care se implică, în primul rând. Ioana, eu aș vrea să vă spun ceva și a fost o întrebare pe grup care mi s-a pus direct, okay? Și eu aș vrea să fac un comentariu. Dacă eu nu pot să țin kit-ul ăsta, ar trebui să aplic sau nu? Și răspunsul este, vă rugăm mult aplicați. Este acolo un comment, în care scrieți, nu am loc de kit, dar aș vrea niște abțibilde, niște cărți, o sticlă de vin, ceva, niște materiale de
digitale care să le pot pune. Deci noi nu, dacă nu știm că sunteți interesați să lucrați cu noi pe proiectul ăsta, nu avem de unde să știm, nici măcar să vă trimitem un e-mail mai târziu. Noi nu putem spamui toată baza de date, avem 9000 de contacte. Deci aplicați măcar și scrieți acolo și ne dăm noi seama. Noi oricum facem, adică îi luăm pe toți și le zicem, ok, să vedem cine sunt cei care chiar au capacitatea să stocheze și să facă. Dar aplicați. Mihai, un singur mic comentariu. Nu sunt cel mai bun consul onorific. Dana Bucin și cu Radu Crăciun sunt. Da? Unul din cei mai buni. Nu există cel mai bun. Dintre cei mai buni. Sunt așa de multe domenii și verticale. Bine ai venit, Dana! Bine v-am găsit, Ioana. Nu mă lua așa că mi se urcă la cap. Deci, toate informațiile acum, ori faceți click pe poză, ăsta e pe site-ul, pe main site, ori pe Apply Now, pe toate chestiile de pe website. Și aici vedeți elementele kit-ului. Toată lumea vrea să vadă kit-ul, sunt convins. Mergeți, uite aici, vezi elementele kit-ului, faci click și aici mai ai și elemente interne, deci poți să vezi, astea sunt unele dintre ele, se pot printa, deci vor fi mult mai multe aici, noi o să mai adăugăm. Da, primiți așa, steagurile astea, da? Primiți tricouri, primiți stickere. Nu tot ceea ce vedeți aici o să arate identic. Asta e o chestie care, deci încă se lucrează, dar astea sunt niște beanbag-uri, de exemplu. Deci o să aveți beanbag-uri pe care să stați jos printate cu Via Transilvania, care le poți arunca într-un colț la consulatul onorific. Borne din astea mici, da? Deci borne, efectiv, primiți bornele sculptate. Cărți, broșuri, ok? Deci toate astea sunt, dacă vă uitați, acum nu știu dacă pot să văd foarte bine, dar sunt, deci astea sunt broșuri mișto, cu o grămadă de informații despre proiect. Vreți să primiți informațiile? Aplicați. Nu avem cum să facem Deci ăsta a fost proiectul la DRP, așa, ne-am gândit că o să facem 10.000 de kituri, am vrut să facem, să le trimitem în toate comunitățile, dar atâta s-a putut. Și deci ăsta e ghidul, e o carte așa groasă, cu sute de pagini și, de exemplu, mesele astea super ușoare, poți să le pui unde vrei tu. Dacă vreți să vedeți cum arată cortul, uite aici, deci cortul ăsta e super mortal. Deci numai că astea sunt 6 doar. Deci avem rendering, totul e colorat, adică cu imagini. Bun. Întrebări, Dana, iartă-mă. Când am văzut, odată am văzut măsuțele. Cât de mari sunt? Sunt party high sau... deci sunt mese în care te pui pe fund pe un scaun, type of table. Măsuța e așa până la piept. Nu. Stai pe picioare. It's a high boy. High boy, rotund. Ok, deci de ce te întreb? Pentru că mie îmi vine Ziua Națională a României în Connecticut. 250 de indivizi influențiali o să fie aici, inclusiv comunitatea românească, care este foarte influențială, bineînțeles. Și vreau party tables. Și vroiam să aflu dacă aceste măsuțe le pot folosi pe post de party table. Adică știi cum se duce lumea la networking, nu? Nu, îți zic de ce. Pentru că, deci gândește-te că noi avem o problemă enormă de logistică. Deci pe lângă, toată lumea zice că sunt mulți $200.000. I urge you to take a look, ok, at what's been approved, ok? Deci mergeți la zona de transparency, about transparency și să vedeți aici aveți toate informațiile despre RUF, ok? Deci tot ceea ce, bun. Vă rog să mergeți să vedeți ce s-a aprobat. Dar ideea este următoarea. Nouă ni s-a aprobat pentru logistică nici măcar un sfert din bani. Ok? Sau cât? O treime. Habar n-am. Deci noi trebuie să trimitem aceste kituri, nu ni s-au aprobat banii. Deci, și nu știu când o să ajungă. Deci eu odată nu garantez că o să ajungă până la Ziua Națională sau până când ai tu evenimentul, că o să ajungă pe mare sau pe unde reușesc să le trimit cât mai ieftin kiturile în America. Aia e prima. 2. Eu după aia trebuie să fac distribuții de aici în toată America. Și fiecare kit conține o masă. Deci tu nu vei putea avea 7 mese. Deci am eu 50 de kituri, 20 de kituri, să zicem, în Statele Unite, că nu pot să-ți trimit, în teorie aș putea să-ți trimit niște mese de la mine să mi le trimiți mai târziu. Dar nu vei putea avea 7 mese. O masă per kit, știi? Am înțeles. Și după aceea, cortul ăla e interesant, că l-am pune undeva central în sărbătoarea asta.
să se vadă. Deci nimic nu e mai evocativ din tot ce am văzut în kit-ul ăsta decât cortul ăla, că atunci foarte clar în mintea mea îmi zice că ăsta e un hiking trail. Înțelegi? Deci, pac, am înțeles din prima, nici nu trebuie să citesc în 1000 de părți ce înseamnă Via Transilvanică. Am văzut cortul și mi-am dat seama. Și vreau să-l pun smack in the middle of the National Day of Romania somewhere. As you come in, one of the things that, boom, should hit you is that pen. And that's how I plan on using it. So kudos to you guys. And like Ioana, I want to utilize it in conjunction with tourism efforts here in the state of Connecticut. And in our case, Ioana, we also do it through libraries. Connecticut libraries are best sources of presenting on Romanian tourism. Oh, wow. Și ar trebui să-mi dau seama ce pot lua cu mine din kit-ul ăsta pe drumul bibliotecilor. Bibliotece, da. Library Trail. Mulțumim mult, Dana. Foarte Mulțumim. interesant. Mulțumim tare mult. Mai avem o mânuță ridicată, după care am și eu o întrebare pentru cineva. Te rog, Maramureș. Plai cu flori. Dacă poți să... așa. Da, mulțumesc foarte mult. Consiliul Onorific din America încearcă să fie aici in front of everybody doing some action items here. Ioana, felicitări pentru toate. Dana, abia aștept să ne vedem în noiembrie. Yep. Vreau doar două vorbe să zic că foarte frumos proiectul. Chiar noi de aici, din New Jersey, am încercat să-l susținem cât am putut. Am făcut festivalul românesc, primul festival românesc din New Jersey, când s-a deschis și biroul consulatului onorific. Din păcate a plouat torențial, a fost, dar cu toată această ploaie au venit peste 400 de români, dacă vă dați seama. Deci totuși cultura unește, dorul de țară unește, activitățile frumoase unesc și una dintre activități este această Via Transilvania care va avea rezonanță și comentariul meu este că voi promova. Când am plecat din România, ce puteam să zic, că am bătut toți munții cu pasul. Așa că sunt un adept și sunt un hiker foarte înflăcărat, chiar dacă acum am mai încetinit-o, dar vă promit că voi face Via Transilvania până mai pot. Și haideți cu noi! Înscrieți-vă pentru că aveți informații. Vrem să organizăm, anul trecut am încercat să organizăm 4 grupuri, dar ideea este că noi organizăm unul. Organizați un grup de acolo. Deci noi vă ajutăm să coordonați grupul respectiv. Și exact, contactul Irina, pe care ați văzut-o că vorbim mai devreme. Una dintre idei ca și activitate pe partea asta de turism este să organizăm tabere de cooperare între copii din New Jersey și copii din România. În prima instanță vom face un mic Crăciun pentru copii în cooperare cu copiii de la Bârsana din Maramureș. Vom încerca o via transoceanic, via virtual, o jumătate de oră spectacol în New Jersey, o jumătate de oră în Maramureș, de exemplu. Cu copiii de acolo am vizitat. În aceeași idee este că am spus în mesajul meu că voi încerca să fiu un catalizator, să băgăm acest drum al Maramureș, cu care mi-a părut foarte rău când am auzit comentariul că nu au fost de acord. Dar poate reușesc... Noi sperăm să mai rezolvăm. Noi sperăm încă să băgăm drumul Maramureșului în Via Transilvania, pentru că suntem toți români. Depinde cum îl prinzi. Părerea mea este că se va rezolva. Îți spun care a fost problema cea mai mare. Drumul a fost lansat, deci, cum să zic, Via Transilvanica s-a lansat, tot era drum. Ei au făcut complet aceeași idee, dar complet diferit, branding complet diferit, tot complet diferit. Deci ideea este că nici măcar n-am luat legătura. Nici măcar, deci cumva
știi, deci ideea era măcar să zică de la început, uite, vrem să facem, mergem pe chestia asta, ne unim peste 5 ani de zile, adică n-au avut niște legături strategice, dar asta nu înseamnă că nu se pot schimba lucrurile și în timp să le ajustăm și să le facem să fie cum e bine. Acum încerc din poziția mea să catalizez un pic, că am niște legături cu cei de la Consiliul Județean din Maramureș, poate reușesc prin ei să ajungem la un numitor comun și să băgăm, pentru că este absurd să nu fie parte, Maramureșul să nu fie parte din această Via Transilvania, mai ales pentru frumusețea și pentru unicitatea folclorului și a artei folclorice de acolo și a obiceiurilor. De acord. Mulțumesc, nu vreau să mai iau din timp. Ne-ai gândit la un om din altă zonă. Eu știu că Dor ne ajută pe New Jersey. Da, Dor este parte, suntem mai parte. Mai găsiți pe cineva, îmi mai faci o recomandare care e altundeva pe altă zonă. Gândește pe altă zonă? Da, Germania, Arabia Saudită, Hong Kong. Dă-ne un om pe globul ăsta care zice, uite-te, omul ăsta poate să vă ajute acolo. Am vorbit cu el, interesat. Faceți asta pentru proiect. Canada, am canadieni, canadieni. Dați un telefon și faceți-ne legătura. Diana, te rog foarte mult să pui informațiile tale de contact. Diana este coordonator de proiect și community development la nivel global. Ea se ocupă la ora actuală. E o muncă foarte grea și requires 100 hours a week sometimes. Dar vă rog mult, asta e chestia cu care puteți ajuta conștient azi. Întrebări? Corina, Dan, Mihai Bora, salut. Marius. Eu, dacă îmi dai voie, Mihai, aș vrea să aud din afara Americii. Bogdan este aici, Bogdan Găvază, l-am văzut, Valentina, care este din UK, Gianina Albu, care este iarăși din altă țară. Aș vrea să auzim puțin de la voi, cum vedeți voi lucrurile din colțurile voastre. Și vă invităm să deschideți microfoane și să ne spuneți. Te rog, Valentina. Bine ai venit. Bine v-am găsit. Îmi pare că ar trebui să adaug la tot ce s-a spus până acum, în sensul... Valentina, de unde ești? Introdu-te, te rog, pentru tot grupul, înainte să începi. Am crezut că toată lumea știe deja. Sunt din Marea Britanie. Și atunci când am venit eu aici să mă stabilesc în Marea Britanie, nu erau români, nu prea erau români. Pe o rază de 100 de mile nu găseam vorbitori de limba română, nu găseam români deloc. Au venit masiv înainte de Brexit. Până să vină ei, de câte ori eram întrebată de unde sunt, rar, dar mă întrebau, dacă le spuneam România, rămâneau puțin nedumeriți așa, în cumpănă. Nu știau ce să spună, nu știau de unde să mă ia. Nu știau care e capitala, nu știau unde e România pe hartă. Dacă le spuneam Transilvania, imediat făceau legătura. Iată, de aici vreau să zic că proiectul ar avea foarte mult succes. Eu așa am cunoscut-o pe Diana, promovând acest proiect ca un brand de țară. S-au încercat diverse lucruri pentru a reprezenta România, pentru a face legătura între turism și a o poziționa mai bine pe harta globului, pentru a face awareness. Dar chiar dacă acum suntem suficient de mulți în UK, înainte de Brexit s-au venit foarte mulți și pe site-ul DRDP-ului, dacă ne uităm, vom afla că suntem peste 1.300.000 de români. Comunitatea românească a crescut într-atât de mult încât cred că a depășit minoritatea majoritară, ce erau polonezii înaintea noastră. Și cred că, așa am cunoscut-o eu pe Diana, da, așa arată, statistic vorbind. Și cred că încă ne trebuie acest brand de țară și acest proiect are toate șansele să aibă succes dacă pornim de la acest lucru. Însăși numele spune foarte multe și n-ar trebui doar să ne axăm pe valori. Dacă vorbește despre Transilvania, deja ei se duc cu gândul la ceea ce înseamnă România. Cam atât am. Și mi-ar plăcea să continui parteneriatul și să cred că lipsește Singapore de pe harta voastră și cred că am un om acolo, lider. Lipsește. Vă lipsește ceva în Germania, așa am reținut, am și pe cineva acolo.
Și o să mă mai gândesc, o să iau legătura cu Diana și o să țin colaborarea în continuare. Mulțumim foarte mult, Pentru Valentina. toți liderii comunitari, ok? Avem un grup de Facebook pe care noi sperăm la un moment dat să-l mutăm pe o platformă mai avansată de comunicare. Ideea este că toți aici sunteți lideri comunitari, majoritatea dintre voi sunteți în poziția asta, deci ori fondatori de non-profit-uri, ori consilieri onorifici, ori lideri, adică oameni care cunosc în spatele lor 100-200 de oameni, reprezintă comunitatea din care fac parte. Diana, ne-ai pus aici informațiile tale pe chat și pune-ne și link-ul Facebook-ului respectiv. L-am share-uit Acum? i-am dat share când am făcut proiectul Europa Nostra. Este un grup foarte restrâns. Vă rugăm, intrați doar dacă vă considerați, deci nu este un grup deschis pentru toată lumea, aplicați dacă reprezentați o comunitate, dacă reprezentați un non-profit, dacă aveți în spate un grup de oameni cu care poți comunica și în general cam știți dacă sunteți și toată lumea. Deci ideea este să încercăm să deschidem un dialog, nu doar între Romanian United Fund și fiecare dintre dumneavoastră. Ideea este că forța este între a se comunica. Deci, Gianina, te-am văzut aici. Zi-ne 2 cuvinte. Unde ești? Din Gianina Albu? Da, din este aici. Jordania. Nu, Gianina... Îmi cer scuze de... Da, Gianina Abul, pardon. Tania, bine ai venit. Gianina Abul Haija, Iordania Aman, președintele Asociației Iordaniano-Română pentru Cultură. Mă bucur să fiu alături de voi și voi face cât voi putea și cât vom putea în continuare. Sperăm să putem și să nu trebuiască să mergem acasă. Eu, ca și în comunitatea de aici, bineînțeles că voi promova Via Transilvanica, pentru că noi avem avantajul de a avea foarte mulți absolvenți România care vor să meargă să viziteze România. Avem generația de copii de românce care studiază în România și, bineînțeles, merg cu părinții, rude, cât pot cu rude și cât obțin vize de a merge în România și o să promovez pentru a vizita Via Transilvanica. Și mă bucur că văd oameni care sunt cu sufletul alături de România oriunde ar fi și vor să sprijine România și a ridica România în PIB, în orice. Gianina, pe cine ne mai dai de acolo din zona ta? Din păcate, Israelul e sub bombe, după cum știm, și asta e o chestie dezastruoasă. Dar, uite, vorbeam de Arabia Saudită, de toată acea zonă. Sunt convins că vom găsi români, chiar dacă nu știm încă, dar îi găsim. Exact cum Emiratele Arabe o să vă dau o persoană. O să vorbesc cu o prietena mea care este în Germania. Cred că deja din Maroc și Liban aveți pe cele 2 președinte ale asociațiilor din Maroc și din Liban care sunt alături de dumneavoastră, dar o să mai vorbesc încă o dată cu ele amândouă. Noi mâine avem chiar o întâlnire pentru că noi avem o emisiune pe care o realizăm o dată pe lună împreună, 1001 repere românești. Ne gândim și la cele 1001 de nopți, dar în același timp și la ceea ce înseamnă România. Și bineînțeles că voi dezbate cu ele și pe Via Transilvanica. Și vom mai gândi și la alte persoane. Excelent, Gianina, mulțumim foarte, foarte mult că te-ai alăturat astăzi și așteptăm cu nerăbdare să ne recomanzi pe oricine vrei tu să ne recomanzi de pe globul ăsta care vrea să facă parte din această minunată campanie. Am să insist și dacă insist prea tare, mă trageți de mânecuță, aveți link-ul ca să vă înscrieți pentru a primi acest kit. Altfel nu va putea ajunge la dumneavoastră. Vă rugăm să vă înscrieți, vă rugăm să-l dați altora, să recomandați lideri din comunități din alte țări, din alte părți, ale țării în care vă aflați, poate. Și hai să facem din proiectul ăsta ceva extraordinar. Aceste kituri nu le-ați avut puțin mai devreme. Eu oricum o să mă înscriu. Noi anual participăm la, se numește aici Bazarul Diplomatic, este un bazar organizat sub patronajul prințesei Basma bin Talal, mătușa regelui, unde se strâng toate ambasadele și asociațiile aparțin minorităților din comunitatea din Iordania, cum suntem noi. Și aici vin și vizitează acest bazar cetățeni ai tuturor ambasadelor care sunt prezente
și ai comunităților de străini și este o foarte frumoasă promovare și sunt sigură că din multe alte țări vor afla despre Via Transilvanica. Sper că la anul, când se va organiza acest bazar, să avem acest kit și să putem promova mult mai mult. Exact despre asta este vorba. Vă mulțumesc că ați fost cu noi alături. Știu că am trecut peste măsură cu jumătate de oră, puțin mai mult. Apreciem foarte mult timpul dumneavoastră. Vreau să mulțumesc încă o dată partenerilor din această campanie, Fora, Radio România și Centrul Franco-Român din Bordeaux. Acest proiect este finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni și ne mulțumim pentru susținere. Orice aveți nevoie de la noi în ceea ce reprezintă acest proiect și aceste kituri, vă rugăm insistent să ne contactați. Noi vă mulțumim pentru participare, mulțumesc speakerilor. Irina, mulțumesc foarte mult. David, minunat, mulțumesc foarte mult pentru timpul pe care ni l-ai dat. Mihai, Alina a plecat, Georgiana, care este colega noastră din REACT, este și aici. N-a vorbit de data asta, dar poate vorbește marți, așa că dacă vreți să auziți și pe ea, haideți și marți. Noi suntem aici. Mulțumim foarte, foarte mult. Mihai, dacă vrei să închizi. Vă mulțumim și o să postăm înregistrarea pe Facebook, pe YouTube. Call to action, vă rugăm sign up încă o dată sign up pentru kit. 2, sunați un prieten și cineva care să încerce să ne conectați cu cineva cu care să ne ajute și trimiteți să vină la următorul webinar de pe data de marți 31 octombrie. Mulțumim! Mulțumim mult! La revedere!